Copilul care minte și dezinformează. Dragă părinte, haide să identificăm pentru început care este tiparul acestui comportament. De ce copilul ajunge să mintă sau să dezinformeze? În primul și în primul rând, una din primele explicații ar fi aceea că copiii este o distanță foarte scurtă și foarte mică între lumea imaginarului și a creativității și ceea ce ajung copiii să spună. Da? Și este, ca să dau un exemplu foarte, foarte concis aici. Mami, am în cameră un balaur. Da? Copilul a auzit poate de balaur dintr-o poveste, a auzit în jurul lui de această informație și atunci testează limitele acestea între realitate și ficțiune printr-o oarecare minciunică, da? Să vadă cam cum noi reacționăm ca părinte. Deci, e de reținut că identificarea acestui tipar de comportament nu ne duce direct la concluzia că copilul are o problemă severă și că vrea să mintă. De pe la ce vârstă, chiar Mihaela, aici aș vrea să te întreb, încep aceste mici invenții, să spunem așa, mici imaginații ale copiilor? Copiii încep să mintă, dar puțin așa între ghilimele, ei încep să se obișnuiască cu minciuna de la 2-3 anișori. Când hai să spun un exemplu pe care știu că l-am trăit eu cu copiii mei. Se loveau de ceva și ajungeam să dăm vina, sau bunicii mai ales practicau acest lucru și ziceam, uite, el a fost de vină, te-a împiedicat. Știi, loveam peretele, loveam măsuța și atunci copilul a zis, stai un pic, că nu eu sunt de vină și atunci pot da vina pe altcineva, pot să mint. Copiii trăiesc până pe la vreo 7 ani într-o lume mult mai frumoasă ca și lumea adulților. Este o lume în care nu fac diferența între fantastic, între imaginar și realitate. Pentru ei, desenele animate sunt realitate, sunt reale. Ei cred Da, le simt în profunzime. Uite, cu Harry Potter, știu că și fetița mea deci ca să identificăm noi acest tipar de comportament, el începe undeva, nu, din jurul vârstei de 3-4 ani, poate chiar așa ușor. Chiar mai devreme, posibil. Chiar mai devreme. Da, chiar mai devreme și mergem cu acesta chiar până în etapa preadolescentină. Mă gândesc la un 12-14 ani, când chiar și atunci imaginația este una foarte bogată, dar cum o să vedem în partea aceasta de înțelegere a acestui tipar de comportament, acolo sunt poate alte motivații pentru care copilul ajunge să minte și să dezinformeze. Un ultim exemplu pentru identificare, Mihaela, aici? Mai ai vreun exemplu așa de... Povesteai acum de adolescenți. Adolescenții deja sunt experți în a ne livra nouă minciuni. Le-au testat de mult, au văzut ce merge, ce nu merge, au văzut că prin minciună pot să se eschiveze, să nu facă anumite lucruri, pot să scape de responsabilitate. Un exemplu care îmi vine acum în minte este următorul. Vine copilul la tine și îți spune că profesorul i-a vorbit foarte urât, că l-a înjurat, că a dat vina pe el și l-a acuzat de ceva care e total fals. În acel moment, părintele își ridică așa umerii, dar cum s-a întâmplat? Cum a îndrăznit profesorul să-ți vorbească în felul acesta? Păi mi-a vorbit urât pentru că n-am știut să-i răspund la un exercițiu și a început să mă amenințe și să-mi vorbească urât. În acel moment, părintele se simte cumva responsabil să spună, am să vin la școală și am să vorbesc cu acel profesor. Iar în momentul acela putem sesiza dacă într-adevăr este o minciună sau este adevărul. Dacă spui în acel moment am să vin la școală și am să vorbesc cu profesorul, iar copilul vine și spune nu, te rog, nu veni, lasă că rezolv eu problema, este problema mea, în acel moment ar trebui să ne dăm seama că s-ar putea să fie o minciună. Faptele respective să nu fie chiar în ordinea în care... 100% așa. Exact, veridice. Poate să existe un sâmbure de adevăr, dar nu chiar atât de grav pe cât a fost prezentat. Da, copilul poate să spună toate faptele respective într-o cronologie total diferită. Ele să fie adevărate, dar să le spună că s-au întâmplat altfel. Poate să spună că profesorul i-a vorbit pentru că el nu și-a făcut tema, care n-are nicio legătură, că de fapt copilul a început să vorbească urât și să-l înjure și atunci profesorul a reacționat. Ca părinte este important să vedem ce se ascunde în spate, să facem puțin pe detectivi și să verificăm ceea ce ne spun copiii până când noi avem încredere în ei. Copiii trebuie să-și câștige această încredere în timp,
prin comportament, prin faptele care le manifestă și noi trebuie să facem puțin pe detectivii, să vedem dacă într-adevăr tot ceea ce spun ei este adevărat. Perfect. Deci acum tiparul de comportament este clar identificat, totul este foarte, foarte bine explicat din punctul meu de vedere și cred că ne dăm seama despre ce vorbim aici. Haideți să mergem spre explicația. Care este explicația din spatele tiparului de comportament al copilului care minte? De unde vine această apucătură, să spunem așa, și cum evoluează ea în timp? Da, ai spus tu un lucru care mie mi-a atras atenția la început în identificare. Copilul ajunge să mintă când îi este frică. Îi este frică pentru că își imaginează, dacă e un copil mititel, își imaginează că în cameră se află cineva când el doarme sau când este becul stins. Mulți copii se confruntă cu frica de întuneric și spun că este un monstru în cameră, este un balaur, este ceva în dulap, este cineva sub pat. Eu, m-am confruntat cu această frică de întuneric și știu cât de greu mi-a fost să scap de ea. Acum ajut copiii să scape de fobii, de frici, mai ales aceste frici de monștri care prezintă o amenințare la sănătatea lor mentală. Ca să scapi de acest lucru, am să-ți spun în explicație cum poți să-ți ajuți copilul să scape de aceste fobii. Până atunci vreau să îți spun că copilul, atunci când vine să te minte, de fapt pe tine te hrănește cu o dezinformare din frică, din teamă sau pentru a scăpa de responsabilitate, ca să fie viața mai ușoară, ca să nu iasă el din zona de confort. Acești copii au un sentiment de putere și le spun chiar altora, se mândresc cu asta. Uite, am reușit să o păcălesc pe mama și m-a lăsat afară. Bravează cu acest comportament și atunci le dă putere. Ei se simt încrezători și vor accelera acest proces al minciunii, îl vor expanda și va fi din ce în ce mai mare. Copilul dorește să se descurce cu tine, să își rezolve o anumită problemă mințindu-te. Îmi aduc aminte că și eu am trecut cu copiii mei, că, mai învățăm din greșeli, învață omul mult. Da. Când stabileam reguli prea dure sau prea drastice, ei așa le interpretau sau nu le explicam suficient de bine de ce impun acea regulă, nu le arătam consecințele și la ce duce pe viitor dacă nu o impun acum, ajungeam să îi văd că încearcă să eschiveze, că încearcă să mă fenteze ca ei să nu-mi dau seama de comportamentul lor. În perioada școlii online, că asta mi este cel mai la îndemână acum, am remarcat că mulți copii își păcăleau părinții că stau și învață, că stau la ore, dar de fapt ei comunicau între ei pe Discord, pe WhatsApp, pe diverse rețele sociale și nu erau nici de cum atenți la oră. Marea majoritate dintre ei aveau camerele închise, microfoanele închise și în acest timp aveau... comunicau, se jucau, erau cu totul... făceau cu totul și cu totul altceva. Am fost surprinsă la o ședință cu părinții la clasa fiicei mele să constat că niciun părinte nu știa ce face copilul în perioada orelor online. Da. Eu fiind singura mamă dusă cu cercul, cred că așa mi-au spus mulți, care mi-am verificat copilul să văd ce face el la ore. Da, aici e clar de înțeles că noi fiind în etapa în care explicăm acest comportament, copiii, în prima etapă, deci e clar, minciuna vine ca o faptă total nevinovată în care ei explorează aceste zone ale imaginației, da? Și eu m-am confruntat cu această situație în viața mea de părinte, în care auzeam anumite povești și am fost întotdeauna blând, da? Să ascult acele povești și să nu vin să le demontez sau să vin să stai așa, la copile, tu acum minți, da? Pentru că e clar că i-aș fi demotivat acea stimulare pe care o avea din punct de vedere al imaginației. Deci depinde foarte mult de vârsta copilului. Însă, în clipa în care copilul crește, aceste minciuni pot să capete o altă conotație. Exact cum ai spus tu, Mihaela, mai devreme, să împingă limitele pe care noi părinții le setăm. Și în clipa în care minciuna vine ca o eschivă sau ca o fentare a acestor leguri, atunci capătă cu tot o altă conotație. Deci aici trebuie noi să fim atenți și să înțelegem, da, explicația din spatele comportamentului, care este direcția, intenția și mai ales
consecința. Cred eu că lucrurile sunt clare aici, Mihaela, să vedem dacă mai e ceva de adăugat la explicații, dacă nu ne Da, vom și duce... mai da câteva exemple pentru ca acest tipar să se fixeze cât de bine și să fie bine înțeles. Copiii obișnuiesc să braveze lăudându-se că tata mi-a luat ultimul model de telefon sau tatăl meu are, deși nu are. Are mașină, deși nu o are. Da. Tocmai pentru a intra în anumite cercuri, pentru a arăta că el un este statut, o persoană importantă, care are un statut. Da, și adesea vedem pe rețelele de socializare acest obicei și în viața adulților, nu numai la copii îl întâlnim. Da, cum să nu? Uitați-vă bine, cum pozează cele mai multe persoane pe aceste rețele de socializare? Ce vedem noi? De fapt, este o mascaradă, este o minciună, pentru că viața, în realitate, nu este nici de cum așa cum o prezintă acești oameni pe rețelele de socializare. Acolo toți par fericiți, toți în vacanțe, se bucură de cele mai frumoase și mai alese delicii culinare, nu? Își postează ce au mâncat, pe unde s-au plimbat, ce au făcut. Dar, în realitate, în sufletul lor, se ascunde o mare durere, o mare tristețe, pentru că au o stimă de sine mult mai scăzută. Fac acest lucru pentru a aduna like-uri, pentru a arăta că și ei pot, că și ei... Trebuie o validare, nu? Exact. De a fi o validare și o confirmare. Exact. Și aici, Mihaela, termenul, știi care e un termen folosit din limba engleză, din păcate, se numește deepfake, probabil că ai auzit de el. Da. Deepfake înseamnă, practic, să-ți fentezi și să falsezi și viața și ceea ce postezi și toate cele. Și asta e un comportament pe care adolescenții e foarte important să nu-l împrumute, pentru că este foarte periculos, denaturându-le, practic, percepția asupra realității. Să mergem la soluții. Cum corectăm acest tipar de comportament? Cum ne dezobișnuim copilul să mintă? Sau mai ales cum îl aducem în zona în care dacă face asta să fie o minciună, să spunem, creativă și poate de ce nu să-i stimulăm? Poate are un dar de a scrie și de a face ficțiune și să nu tăbărăm cu gura pe el inutil. Explicație, soluția pentru comportamentul inadecvat, adică pentru minciună și neadevăr. Aici este foarte important să aplicăm aceste soluții în funcție de vârsta copilului. Dacă copilul tău este mititel până în 7 ani, acolo minciuna izvorăște din faptul că el încă nu percepe realitatea. Nu-și dă seama de fantastic, de ficțiune, de Harry Potter și de lumea reală. Acolo trebuie să fim foarte subtili și foarte fini observatori, să vedem de fapt care este background-ul din spatele acestui comportament sau din spatele acestor minciuni, ce anume crede el că este real, ce este imaginar, să venim să aducem explicații atunci când considerăm că a luat-o pe arătură, că este departe de realitate. Au fost cazuri în care copii au crezut că pot zbura și au sărit de pe blocuri. Este foarte important să le creăm o bază a realității, să știe ce este periculos și ce este distractiv sau ce este ok, cum ai spus tu, să-și dezvolte acest har al scrierii sau a povestirii. Sunt mulți copii care la această vârstă sunt foarte talentați, sunt foarte creativi și creează ei povești în imaginația lor. Eu chiar încurajez aceste povești și această formă de creativitate pentru că este extraordinară și vor crea noi posibilități de dezvoltare în viitor. Aceștia pot să fie noi creatori de conținut, noi copywriteri. Și este foarte important dacă vedem că copilul nostru are o înclinație în această direcție, să-l ajutăm și să facă performanță aici, să-l încurajăm. Să-l și stimulăm, clar. Și aici, Mihai, de ce vreau să-ți mai spun, apropo de modul în care soluționăm situația în care noi vedem că un copil a spus o minciună. Da? Deci ne dăm seama că copilul a spus o minciună. Ce facem în momentul acela? Reacționăm brutal, adică să venim față, m-am prins eu că m-ai mințit sau așa. Eu aș propune ca o soluție, când ne dăm seama că copilul ne-a mințit, să-i răspundem blând,
Și să explicăm, de exemplu, că îmi pare rău că ai ales să nu spui adevărul sau îmi pare rău că ceea ce tu spui acum nu pot să cred și poate vrei să ne mai gândim dacă ceea ce mi-ai spus mai devreme este sau nu ceea ce voiai de fapt să-mi spui, da? Deci cumva să tratăm cu blândețe din afirmațiile pe care le folosim cu copilul nostru atunci când detectăm că există o minciună, pentru că copilul, dacă reacționăm prea brutal și îl certăm și îl frustrăm atunci când îl prindem că spune o minciună, este foarte, foarte posibil ca data viitoare să nu mai comunice cu noi și să înceapă să ne mintă, poate într-un mod indirect, poate o să mintă la școală și o să spună că alte minciuneli pe care le poate spune acolo, tocmai pentru că cu noi nu mai poate comunica. Da? Deci asta e una din soluții, modul în care răspundem la minciună. Da, ca o completare la ceea ce ai spus, aș vrea să punctez faptul că copilul nu își dă seama că minciuna este o non-valoare. Pentru el nu e o problemă de moralitate. Minciuna o vede copilul ca și pe o soluție pentru a-și îndeplini obiectivul. El nu știe cum să se comporte altfel, nu știe cum să facă în mod diferit, de aceea ajunge să mintă. Dacă ar găsi soluția potrivită la o problemă cu care se confruntă, el nu te-ar minți. Cu siguranță, mai ales dacă tu i-ai spus că minciuna este un lucru inacceptabil în casa voastră. În primul rând, trebuie să fie regulă de bază sau să o ai ca valoare tu, ca părinte, onestitatea, cinstea, minciuna să fie ceva interzis la voi în casă. Dacă tu ți-ai pus această ordine a valorilor pe care noi ți-o dăm în această prioritizare a valorilor într-un bonus pe care îl găsești în secțiunea bonus a cursului nostru, vei putea să-ți faci o ierarhie a valorilor tale, să vezi ce este cel mai important pentru tine. Dacă cinstea și corectitudinea sunt valori importante, același lucru le vei transmite și tu copilului și vei fi un model pentru el. Iar copilul tău va înțelege că minciuna nu este acceptată. Nu vom face niciodată atunci când copilul nostru se află la primele minciuni, nu vom face un tărăboi din asta, nu o să-i ținem lecții de morală, să-i spunem ai greșit, ești un mincinos, nici vorbă. Deci ești un mincinos în mintea copilului îi schimbă percepția asupra lui. Iar mai târziu în viață viața îi va demonstra în continuu că el este un mincinos. Cumva îi va oglindi ceea ce tu i-ai plantat în subconștient. Prin cuvintele pe care noi le rostim la adresa copiilor noștri, noi plantăm semințe și noi direcții în viață. Atenție foarte mare la ceea ce spunem, la apelativele la adresa copiilor noștri. Niciodată. Da, sunt programe, nu, pe care le plantăm. Da, sunt programe foarte bine înrădăcinate în subconștient, care mai târziu ne va fi foarte greu să le scoatem. Vom plăti psihoterapeuți, vom plăti psihologi, terapeuți care să muncească îndelung cu copilul să-l vindece de traumele pe care noi le putem face atât de ușor. Bun, pentru că este atât de ușor să spui ești un tântălău, nu te-ai gândit. Venim pentru că nu avem acest background. E foarte dură. Da, e foarte dură, Mihaela, când ai spus-o și ca o concluzie pentru soluții, cam asta aș puncta. Faptul că atunci când îți prinzi copilul că te minte, când vezi că se întâmplă acest fenomen și mai ales în funcție de vârsta la care se întâmplă asta, trebuie să ai o reacție pe care să o ai în vedere să fie una cât se poate de potrivită, de blândă și ca să dăm un exemplu iarăși practic, da? Am prins copilul că minte când spune că este bau în cameră, este micuț și are o imaginație bogată, evident că nu mă duc și îl cert în momentul acela, ci sunt aproape de copil și merg și îi spun hai să vedem unde este bau, uite am aprins lumina, ia uite că nu este bau aici, ce bine că uite nu e niciun fel de problemă și l-am liniștit pe acest subiect. După care, dacă este exemplu la liceu și deja este adolescent, știe despre ce este vorba, nu mai este minciuna aceea nevinovată, este o minciună care are o altă greutate și conotație, atunci este acel tip de dialog despre care am vorbit mai devreme și anume îmi pare rău că ai ales să nu-mi spui adevărul, asta mă face să nu am încredere în tine, mă face să sufăr eu ca părinte că am ajuns în acest punct, da? Și să-l responsabilizăm pe copil să-și dea seama că a greșit și că ar fi bine ca în viitor să nu ne mai mintă. Aș vrea să întăresc mai mult ceea ce tu ai spus. Este extrem de important să nu pedepsim copilul pentru minciună, pentru a nu da însemnătate crescută acestei minciuni
și copilul să o perceapă ca pe o faptă foarte gravă. Da, într-adevăr, este grav să minți, dar este foarte important pentru noi, ca părinți, să învățăm copiii să accepte responsabilitatea pentru greșeală și să învățăm să facă diferit data viitoare, să spună adevărul, să-l ajutăm să vadă ce câștigă dacă spune adevărul și ce pierde dacă continuă să mintă. Cel mai important este să fim exemplu pentru copiii noștri. Asta e cel mai important, da, într-adevăr, și iarăși în perioada adolescenței să nu avem întotdeauna pretenția să ne spună absolut tot copiii ceea ce fac. Adică cumva la un moment dat intervine această etapă în care copilul se ascunde față de părinte. Este o etapă a tranziției spre viața de adult și nu poți să ai pretenția să vii să-ți spună nu știu ce a făcut în detaliu la ultima petrecere la care a fost. Poate până la urma urmei este normal și corect să nu știm chiar tot ce se întâmplă în viața copilului încă o dată de la o vârstă încolo. Da? Trebuie să avem încredere în el și să-l lăsăm să exploreze. L-am pregătit doar foarte bine de viață și nu trebuie să ne facem griji.